Bună ziua! Bună ziua, dragi prieteni! Suntem Laszlo și Ildiko, suntem dealerii Megamobil din România, reprezentăm firma Campervan Specialist din Cluj-Napoca. Avem mare onoare să fim astăzi în Slovenia, la Slovenska Bistrița, și în spatele nostru se află primul nostru camper pe care îl vom duce în curând acasă și îl vom prezenta pe piața din România. Salutare, dragi prieteni! Sunt Marian de la RV Travel și astăzi sunt în Slovenia cu Ildiko și cu Laszlo. După cum v-a spus, ei sunt dealeri de Megamobil în România, așa că am venit și eu să văd prima autorulotă, primul campervan Megamobil din România care va veni. Este acesta din spatele meu și haideți să aruncăm o privire în el. Haideți cu mine! Avem în față un campervan Megasport 640 pe motorizare de Opel 2.2 cu 165 de cai putere, cutie manuală. Lungimea lui este de 6,36 m, înălțimea H2. Aici la intrare avem treapta electrică acționată de acest buton. Mobilierul de bucătărie. Aici o chestie interesantă, un spațiu de depozitare care are corespondență în partea cealaltă. O să vă arăt la interior când ajungem la bucătărie. Aici mai are o mică măsuță în exterior. După cum vedeți, dimineața putem pune cafeaua acolo sau seara berea sau paharul de vin. Berea evident rece, că acum este vară și e util acest spațiu. Plasa de țânțari. Toate camperele au această plasă anti-insecte. La interior descoperim layout-ul clasic unui campervan cu living-ul aici, cu masă, postul de conducere, de pe motorizare de Opel, cutie manuală. Deasupra postului de conducere avem acest spațiu de depozitare foarte interesant. Se pot depozita o grămadă de lucruri aici, inclusiv haina. Ai venit de afară și poți să o arunci aici. Sunt două trape Dometic mari, una pe față, una pe spate. Masa care se extinde, scaunele șoferului și pasagerului se rotesc spre living și deci ambele scaune se întorc. Camperul este pentru 4 locuri de călătorit și acomodează până la 4 persoane pentru dormit. Evident că în poziția asta, de exemplu, masa se deschide și se vine cu această prelungire. Ambele persoane pot lucra sau 3-4 persoane chiar pot lucra aici, se poate servi masa și așa mai departe. Această masă se poate scoate, are aici două siguranțe, după cât vedeți. Acum sunt apăsate și masa pur și simplu se scoate din camper și astfel putem crea aici un spațiu destul de mare. Am eliberat un pic spațiu și să ne putem mișca un pic mai ușor. Acest camper are aici două spații de depozitare în podea. Se pot pune diverse obiecte, papuci, încălțăminte și așa mai departe. Și haideți să vedem ce are sub banchetă. Se demontează destul de ușor. Se scot întâi tetierele. Toate sunt făcute manual. Sunt făcute aici în fabrică. Este o fabrică destul de micuță din Slovenia, care face o calitate foarte bună. Are o calitate foarte bună a materialelor. Și asta este o placă pe care stă bancheta. Iar aici avem centrala Truma
electrică de 6 kW. Cu pompa de apă acolo. Foarte bine poziționată și ce este important iarăși că se poate accesa pe această ușiță butonul pentru când vrem iarna, de exemplu, să golim centrala. Iarăși o chestie importantă la acest campervan, o chestie care nu se vede, acest camper are încălzire în podea și putem regla încălzirea, puterea încălzirii, cât să încălzească din acest buton. Foarte frumos sunt aranjate, sunt foarte bine lucrate. Pe lângă faptul că mobilierul e de foarte bună calitate și materialele folosite, dacă ne uităm inclusiv la această tapiserie, este un fel de lână, nu e plastic și e foarte bine izolat. Îmi place foarte mult cum sunt poziționate și cum sunt aranjate aici, în zona asta. Deasupra zonei de living avem un raft, un cabinet cu două spații de depozitare, sus-jos. Aici este panoul Truma cu toate funcțiile, se pot face o grămadă de setări. Iar aici este panoul Simarin, la fel, cu mai multe setări. Aici este pentru încălzirea bazinului de apă gri, mai multe funcții, pompa de apă, lumina în interior. Pornim lumina și stingem lumina din interior și aici este lumina de afară. Aici este zona unde se poate pune un televizor. Cred că încape un televizor aproximativ de 22 de inch. O priză pentru 220, precablarea pentru televizor, priză de 12 V, de 6 amperi. Este plin cu LED-uri care se sting și se aprind prin simpla apăsare a unui buton, la fel și în zona cabinetului din living. Mergem în zona de bucătărie. Aici este un spațiu de lucru foarte util pentru a putea prepara mâncare, poți să spui cafeaua dimineață. Aici avem ultimul model de aragaz de la Dometic cu două ochiuri, cu două arzătoare, chiuveta, iar cu acest capac se curăță calcarul. Îmi place foarte mult cum e lucrat, îmi place calitatea materialelor folosite, inclusiv aceste încuietori. La fel, aici este un cabinet, un raft în care se pot depozita vasele la bucătărie sau diferite lucruri utile în zona de bucătărie. Avem aici câteva sertare. Toate sertarele au un sistem soft close cu niște balamale foarte bune, de înaltă calitate. Iar aici este în zona asta mare și cum v-am spus acolo, aici pe partea astălalta, haideți să vă arăt, v-am arătat la început și este corespondență. Adică aici poți pune diferite lucruri și poți avea acces inclusiv de afară. Mai departe este frigiderul Tedford de 78 de litri cu congelator. Aici de desubt este un spațiu mare de depozitare. Se poate scoate, în schimb, dacă nu vrei să ai acest raft mare, acest sertar mare, se poate scoate și practic aici se poate pune o ușă și să ai bară cu haine pentru a-ți depozita hainele.
Iar aici este treapta de acces în pat, pentru că patul care este aici în spate este un pat foarte mare. După cum vedeți, este pe lungime, sunt paturi longitudinale, este foarte important treaba asta pentru unele persoane. Patul este culisabil, el funcționează și se ridică pe aceste șine. Stânga-dreapta avem aici două șine. Avem ferestre stânga-dreapta și la fel în spate o trapă midi-hechi mare. Mai sunt și aceste 4 spații de depozitare care sunt foarte mari. Se pot depozita hainele și alte lucruri utile în călătorie. Patul din spate este de 190 pe 205 cm. Iar patul se poate acționa electric din acest buton. Sub pat este o zonă foarte mare unde poți transporta biciclete, motociclete, scooter sau alte articole sportive. Se scot inclusiv aceste plăci. Și după cum vedeți, am făcut un culoar foarte mare, deci practic de la intrare până în spate se poate circula efectiv. Aici mai este un sertar, un fel de jolly cu două spații unde se pot pune diferite obiecte. Am intrat practic în cală, iar aici este zona electrică. Ăsta este cablul pe care culisează patul. Iar aici este spațiu pentru două butelii. În spatele canapelelor din living este toaleta cu duș, zona de baie. Foarte important este faptul că nu am acea perdea de care vă tot spun. Mie personal nu îmi place. Aici este un cabinet, un sertar pentru depozitarea diferitelor obiecte utile la baie, un spațiu de depozitare, priză, lumină. Aici avem toaleta și aici este chiuveta. Chiuveta este culisabilă. În momentul în care vrei să te speli pe mâini, ai deschis-o, te-ai spălat pe mâini, ai închis. Iar dușul este separat prin această ușă. Se separă practic zona de duș față de toaletă. După cum vedeți, este o ușă, e foarte bună, menține zona de toaletă separat față de zona de duș. Aici, deasupra toaletei, avem și o trapă mică care are și plasă anti-insecte și rulou de intimitate. Evident, și oglindă. Camperul este prevăzut aici cu priza pentru alimentare apă. Aici este o priză pentru gaz extern. Pe partea asta avem
priza de alimentare la curent electric. Aici este priza pentru duș extern, caseta de toaletă. Haideți să aruncăm o privire și din spate. Am lăsat patul ridicat. Patul se poate acționa atât de acolo de unde v-am arătat, cât și din zona de spate. Adică îl putem lăsa jos dacă vrem din acest buton. Îl putem coborî sau urca atât din spate cât și din interior, de pe peretele de la baie. Acolo vedeți butonul de acționare. Aici mai sunt prize de 12 V, încă o priză 220, buton pentru acționatul luminii, încă un spațiu de depozitare pentru furtuni, pentru cablu de curent electric. Acesta este compartimentul de depozitare pentru două butelii, dar având în vedere că încălzirea este truma D6 plus electric, o butelie de maxim 5 kg cred că este suficientă, astfel că acest compartiment rămâne în marea majoritate gol pentru a depozita diferite obiecte. Această saltea este specială, cu memory foam. Este foarte importantă pentru un somn odihnitor și este un produs exclusiv utilizat în campere de foarte bună calitate. Cam asta este prezentarea Mega Mobil Sport 640. Mă bucur că am putut să prezint acest prim camper Mega Mobil care va ajunge în România. Mai multe informații despre acest camper și despre altele le puteți găsi la Campervan Specialist prin Laszlo și Ildiko.